De ce am ales să facem brandul propriu de fir când există 20 de mărci străine pe piață? 3 motive și niciunul nu e marketing. Salut! Sunt Sergiu de la Megafarm. Furnizăm fermierii români din 2010. Peste 20.000 de gospodari ne-au dat încrederea până acum. Azi îți arăt totul despre firele noastre de gard electric, gama Eurofence, brand propriu Megafarm, plus rușii care țin tot sistemul în picioare și firele complet metalice pentru aplicații speciale. În 14 ani am vândut 10 de mărci de fire. Am văzut cu ochii noștri ce funcționează și ce nu. Acum 3 ani am decis să facem brandul nostru propriu, Eurofence, și să-l aducem în piața noastră cu specificații fixe, controlate de noi. Iată cele 3 motive. Control direct asupra calității. Cu mărci străine, în 5 ani, specificațiile se pot schimba fără să te anunțe nimeni. Cumperi un fir cu 8 ohmi, peste 2 ani același ambalaj are 14 ohmi. Fără să vezi, cu Eurofence noi controlăm fiecare lot. Specificațiile pe care le promitem astăzi rămân exact așa. Garanție 2 ani Megafarm, nu garanție prin distribuitor extern. Eliminăm intermediarii. Marca străină are producător, importator, distribuitor, magazin, fermier. Fiecare adaugă marja. Eurofence e producător, noi și fermieri. Diferența de preț 25-40%, mai mic și aceeași calitate. Profi 5 plus 1 cu 295 de lei. Un fir similar, marcă străină, ar costa 4-500 de lei. Aceeași construcție. Stoc constant, fără rupturi. Mărcile străine, primăvara când toți fermierii fac garduri, e stocul întrerupt 4 săptămâni. Vin vacile vara, gardul e neterminat. Cu Eurofence noi controlăm aprovizionarea. Niciodată stocul nu este întrerupt în sezon. Gama Eurofence actuală. Economy, bandă 10 sau 20 de mm. Basic, cel Eco și cele Profi. Acestea sunt vârfurile de gamă. 7 produse, fiecare pentru o aplicație clară. Și gama crește. Ok, ai gama, 7 produse. Întrebarea cea mai importantă acum. Care din ele e pentru gardul tău? În 90 de secunde îți răspund. Toată gama Eurofence, 7 produse plus săruși și fire metalice, le găsești pe zootehnice.ro. Link în descriere. În stoc, livrare 24-48 de ore în toată țara. La Megafarm ești pe mâini bune. Pe curând!